Spuneam despre primul job și plafonarea pe care am simțit-o în ultimele luni. A fost într-adevăr dificil pentru mine pentru că simțeam nevoia de schimbare. O să vă spun 3 lucruri importante despre plafonare. În primul rând, cum am simțit că sunt în acel punct. Plafonarea la mine s-a resimțit prin greutate în task-uri, nu reușeam să mă mai concentrez la fel de bine, nu reușeam să-mi găsesc bucuria în a face lucruri, mă mișcam un pic mai greu. Din punct de vedere emoțional, eram nemulțumit, poate uneori simțeam nervozitate, lucrurile nu mergeau chiar foarte bine în perioada aceea. Toate aceste lucruri m-au făcut să mă gândesc ce îmi doresc de fapt. Vreau să rămân aici, vreau să încerc ceva mai mult aici unde sunt sau trebuie să fac următorul pas. Trebuie să merg spre un alt loc în care să mă dezvolt. Ei bine, am reușit să ies din plafonare prin căutări. Am aplicat, am reușit să intru în discuții, am reușit să ajung la interviuri, dar oportunitatea care mi s-a părut cea mai interesantă a fost în zona de telecom, unde necesita o transformare totală, atât ca paradigmă de lucru, ca tehnologii, ca echipă. A fost o schimbare totală. Urmează o serie de clipuri în care o să vă povestesc despre această experiență de peste 1 an și jumătate în care am simțit nervi, emoții, stres, momente grele, momente în care m-am simțit depășit, dar pe care am reușit să le înfrunt și cu siguranță vă veți regăsi în ceea ce o să vă povestesc în clipurile următoare.